Distracting thoughts that circle in your mind. You can't help that it feels good, can you, darling? And every time I touch upon your body, it will send that electricity tingling all underneath your skin. Try to bury how you know I left your body. Salut, dragi prieteni! Astăzi v-am adus un Toyota RAV4 2020 cu un motor de 2.5 benzină hibrid. Păi, un pic despre designul acestui automobil, pentru că aș vrea în primul rând să accentuez faptul că eu personal față de Toyota am anumite pretenții. Și mai exact, haideți un pic să ne uităm aici. Băi băieți, iată cumva zona asta. E destul de pătrățită, să-i spun așa. Mie personal nu prea îmi place chestia asta. În general, mașina arată pătrat. Tot pătrat, unghiuri ascuțite. Acum, în era noastră, în 2023, cumva toate brandurile auto încearcă să-și facă nuanțele un pic mai rotungite, un pic mai soft. La Toyota asta au rămas o lecuțică în spate, pentru că eu de ce să fac tot mai pătrat, mai așa, știi, mai drept, mai triunghi, în fine. Mergem mai departe. Hai să ne uităm un pic la portbagaj și mai exact în partea de spate a mașinii. Mie personal foarte mult îmi place cum asta arată. Chiar și cu două tobii de eșapament, într-adevăr arată frumos. Dar iarăși, banda asta sură. Să zicem că ceva frumos, o combinare de culori. Eu cred că dacă era e neagră, arăta cu mult mai ghini. În general, RAV4-urile la noi în Republica Moldova sunt destul de întrebate, lumea le caută, le cumpără, datorită faptului că anterior mașinile astea erau destul de trainice, la noi destul de populare, lumea pe un capăt cumpărau RAV4, cine avea RAV4 era practic Dumnezeu, pentru că la dânsele caroseria și suspensia erau veșnice, de ruginit nu prea rugineau, de stricat nu prea stricau și mergeau. Haideți un pic cu mine, am să vă explic care-i în general, să zic așa, cereșica de pe tort la o Toyota și în general ce înseamnă Toyota. Ei bine, problema care eu o văd la momentul actual din toate brandurile de mașini, mai exact Toyota face metalul în primul rând destul de moale și subțire, pentru că el se aude că e gol. Dacă eu bat, aici că poți să bați toba liniștit. Nu-i pe asta. Cum se închid ușile? Bine, datorită faptului că prin părți sunt cauciucuri, el ca și cum se aude că se închide bine, dar în realitate ușa e goală, e înăuntru, nu are nimic și asta e foarte rău. Sputie de făcut o leacă mai gros, măcar din plut cu ceva. Totuși, până la urmă, vorbim de o mașină care e 2020, de un preț de aproximativ 30.000, chiar și mai mult. Dar ce să facem? Asta e Toyota până la urmă. Hai un pic din față. Am observat în general la mașinile noi, bara din față e foarte moale. Și aici e aceeași chestie, doar că totuși e ca zona asta de jos e destul de tare, e întărită bine. Da, e hodorojește, dar în general e destul de bine să ține. Pentru că la alte modele asta e foarte moale, chiar foarte moale. Aici e destul de ok. Cred că la o lovitură mai tare nu o să aveți probleme cu bara din față. Și asta chiar e bine. Dacă ne uităm la farurile de jos, ca design și ca poziționare stau foarte bine. Mie personal îmi place, să putea o leacă mai în jos, dar ok, lăsăm așa. Aici avem astupat partea de tracțiune cumva, cu care putem să o tractăm. Avem parctronicele sunt în față, atât și în spate. Avem vizualizarea mașinii 360 de grade, din toate unghiurile, din toate pozițiile. Se poate văzut, se poate de analizat. Farurile din față. Într-adevăr, farurile din față arată super ok, chiar sunt simpatice, mie personal îmi plac. E design ceva, n-aș spune că e ceva nou, la multe automobile cam e același design. Iarăși, au încercat să facă tot cu unghiuri ascuțite, dar aici, măcar o lecuțică, au făcut o leacă mai ondulat și asta mă bucur. Bravo, Toyota, măcar ceva în design vă pricepeți, asta e bine. Bun, haideți să mergem să vedem pe interior cum stau lucrurile.
și mai exact la dotări. Să trecem un pic spre dotările și ține de ușă la pasager și ușă la șofer, pentru că aici lucrurile se diferă un pic. Și mai exact chiar și la scaun. Scaunul avem reglarea electrică, în schimb, la pasager, reglarea electrică nu-i, acolo tot e manual. Scaunul e cu mult mai simplu ca la șofer. Îmi pare rău, să putea de făcut la ambele, să fie la fel, dar Toyota au zis că nu trebuie. Șoferul e cel mai important în mașina asta. Și nu mai mult de atât. Vin un pic să ne uităm cum stau lucrurile aici la ușă. Ei bine, ușa tot e făcută din câteva componente. Mânerul e fix ca și în spate, e super ok. Plasticul de aici e tare. E cumva îmbrăcat cu un fel de piele artificială, dar e destul de plăcut la atingere. Însuși ușa, asta pare a fi mai plină. Dă să ne uităm în spate. Da, în spate e goală, iar în față e un pic mai plină. Cred că datorită la dotări. Geamurile se ridică electronic, aveți aici toate setările, ferestrele tot așa se reglează electronic. Blocarea, deblocarea ușilor este poziționată aici chiar pe uși destul de comod, nu trebuie să îmi le scauți prin salon, e tot aici. Avem memoria la scaune, două poziții doar, dacă sunteți un cuplu, soț-soție, două poziții ajung, a treilea nu mai trebuiește, oricum e bun. Și cam ce ține de asta, de ușă, e cam asta tot, pielea asta artificială care o avem aici, e molicică, e bunișoară, nu-i rea, dar datorită faptului că e culoarea asta așa un pic vanilie, un pic de alb, eu cred că cu timpul el deja, mașina are 20.000, el deja începe să se murdărească și asta nu-i prea bine. Căutați salon de culoare închisă. Și încă o chestie foarte interesantă. Aici avem și un spațiu de depozitare în care puteți vă puneți telefonul, gândit foarte bine Toyota. Și acum să vă arăt și în partea opusă că cam e aceeași chestie. Foarte bine. N-au ascuns locul ăsta, nu l-au astupat, au lăsat deschis ca să poți ceva să pui aici. Un telefon, cheie și altceva. Și stă foarte bine, printre altele. Nu cade și nu face alte zgomote. Ei bine, la ușa de la pasager e un pic mai simplu, deblocare, blocare uși, doar reglarea cumva geamului de aici, și aici e normal. Materialul e fix așa, nu e diferit. Ușa asta pare mai plină, ușile din față par mai pline ca ușile din spate. Cum și-am spus, reglarea aici nu e absolut deloc, este doar un ridicator aici care iarăși stai și caciezi mâna, dar tot normal. Ventilarea în scaune este, înseamnă că mai gine aici stai cu fundișorul la rece, măcar asta e bun. La ușile din spate, mare treabă tot nu-i, e cam aceeași chestie, e fix, doar că ele sună mult mai goale decât cele din față. Nu știu și considerent Toyota au decis să facă chestia asta, dar aici anume e așa. Dacă vorbim de spațiu, eu stau foarte liber, chiar într-adevăr spațiul este îndeajuns. Cumva scaunul ăsta din față e dat prea spre mine, deoarece acolo o să aveam loc. Dar în rest, spațiul ăsta de aici îți încape fix o sticlă, nu mai mult, nu mai puțin, deoarece mult spațiu e boxele. Dar de sistema audio, vă spun în primul rând că e JBL. JBL-urile pe piață la momentul actual sunt unele dintre cele mai scumpe și într-adevăr sunt unele cele mai calitative. Asta e foarte și foarte bine. Aș vrea un pic să vă povestesc despre cum stau lucrurile aici pe spate. Păi, în primul rând, într-adevăr, mașina e destul de spațioasă și în spate eu stau chiar foarte liber, chiar îmi place și e destul de mare, e comod de apucat, asta chiar îmi place. Avem și încălzirea în scaune cât pe față, atât și pe spate. Butonul de încălzire se află chiar în ușă, foarte, foarte comod. Haideți să ne uităm un pic cum stau lucrurile aici și mai exact avem două intrări pentru USB ca să vă încărcați telefonul. Nu este un Type-C, chiar dacă mașina e din 2020, eu aș prefera deja să pună și Type-C-uri. Iar nu-i pe asta. Iarăși, chestia care mă enervează pe mine personal e faptul că, deși nu se fac locurile astea pentru documente, spațiile astea, nu se fac la amândoi pasageri, adică la pasager și la șofer. Și iarăși, iată aici, nu băi, dar lichiți-o așa măcar și strânsă pe scaun, stă, nu știu, nici personal nu-mi place deloc. Și aici nu e deloc.
Nu știu cum să zic, înainte, cel puțin la multe modele înainte, la toate erau locurile astea de depozitare. Aici ele nu pare rău, se putea de făcut. Haideți să ne uităm un pic cum stă lucru cu cotiera asta. Iarăși aceeași problemă care mă enervează de fiecare dată. Bine, locurile astea pentru pahare sunt ok, într-adevăr sunt ok, nu sunt chiar foarte adânci, dar nici nu sunt chiar foarte, așa să zic, mici. Dar poziționarea lor, băi, dar făceți o lecuțică mai lung cotiera asta, o leacă mai lung. Tu iarăși ai spui aici ceva, o băutură, tu mâna ai să să o ții așa. Tu n-ai să poți să ții mâna lejer, pentru că fără băutură, într-adevăr, stai lejer, adică cotiera e lată și asta chiar e comod, e bine. Dar dacă pui o băutură ceva, iarăși stai inconfortabil, iarăși nici asta nu-mi place. Băi băieți, eu nu înțeleg pentru și... Dar făceți o lecuțică mai lungă. Nu putem să avem acces în portbagaj. Aici e gol. E materialul nu e rău, dar e gol. Băi, dar dacă l-ai făcut, dacă l-ai astupat, astupă-l tare. Pielea e destul de bună, e moale. Presupun că nu e chiar piele, e un fel de piele artificială, dar e bună la atingere. Ia. Tâmblă. Băi, dar strângeți o leacă, Toyota, dar chiar așa să faci. Lunina slabă, măcar porni o lecuțică mai mult lunina. Aici e destul de spațios, trebuie să fie și destul de luminat. Cam asta e tot ce aș putea să vă spun despre spațiul din spate. Bine, cel mai mult ce contează e faptul că noi avem aici loc. Pațanii, lejer, cum stau eu, stau foarte bine. Un pic să vă povestesc despre motorizarea la această mașină. Avem un motor de 2.5 benzină. Dacă nu mă greșesc, are o putere maximă de 170 de cai, dar el poate funcționa împreună cu hibridul, care o să dea o valoare în jur de 217-220 de cai, dar că nu pe mult timp. Deoarece bateriile pe hibrid se descarcă destul de rapid, nu au autonomie foarte mare și din acest motiv avem chestia asta. Din nou, ce ține de hibriduri? În general, eu sunt apt pentru faptul că mi-ar plăcea mai mult aici să fie spațiu în care să pot să schimb ceva dacă mi s-a defectat, dar din nou aici tot e haotic, e aruncat stânga-dreapta, cabluri unul peste altul. Eu personal, bine, înțeleg că aici e filtru, înțeleg că aici sunt siguranțele, înțeleg că ăsta e motorul electric, ăsta e motorul normal, dar dacă vrei să schimbi un ulei, un filtru, e cam dificil. Asta pentru mine e o problemă. Dar, în general, este totul poziționat destul de ok din punct de vedere a consumatorului. Deoarece eu vreau să schimb un filtru, da, e simplu. Aici e spațiul ăsta care e destul de ok. Ai scos, ai schimbat filtrul, nu e nicio problemă. Mă deranjează foarte mult atunci când filtrele sunt poziționate nu în locurile cele mai disponibile, pentru că trebuie să stai să scoți jumate de motor ca să schimbi filtrul. Ei bine, aici nu este problema asta. La momentul actual, mari defecțiuni în știne de motorizare sau de caroserie sau de suspensie nu sunt înregistrate. Deocamdată ele lucrează foarte bine, n-au nicio problemă. Aici e cam asta tot. Și aveți de menționat. Pe mine mă deranjează din nou faptul că nu sunt amortizatoare, dar stă băț, pentru că la o mașină de 30 ceva de mii de euro se putea de pus și niște amortizatoare. Până la urmă, da, este o completație dintre cele mai simple, dar totuși se putea de făcut și mai confortabil, pentru că până la urmă este o clasă premium. Noi nu vorbim de o clasă mică de mașini care sunt folosite pentru lucru, pentru corporații, adică pentru firme. Totuși este o mașină de familie care trebuie să-ți ofere tot confortul, absolut în tot. Mergem un pic la portbagaj. Portbagajul se deschide electronic și aici e foarte fain. Da, se deschide cam greu, motorașul lucrează greu, dar se deschide și asta e foarte important. Portbagajul loc avem îndeajuns, într-adevăr. Haideți să vedem un pic ce avem aici. Avem roata de rezervă. Putem să ridicăm prelata asta destul de mult. Să vă arăt un pic unde de obicei se poziționează acumulatoarele la asemenea automobile și mai exact în partea asta, cum odată făceau BMW-urile, acum
face Toyota. Se scoate partea asta, se trage de partea asta, aici este tot în clipsuri, poftim și am ajuns la acumulator. Băi, nu știu cât e de practic, dar mie mi se pare că cum era poziționate acumulatoarele în față, era destul de ok. Dar nu vă faceți griji referitor la chestia asta, deoarece în cazul în care îți descarcă acumulatorul, voi puteți să-l încărcați și din față, nu neapărat să ajungeți la acumulator. Îmi pare bine că s-au gândit la chestia asta și nu trebuie să accesați cumva spațiul ăsta. Bun, prelata asta de sus, din nou, mă deranjează că, bine, materialul este ok, materialul este bun, nu-i prea plăcut la atingere, dar este destul de dur și am senzația că o să ține destul de mult timp, dar, iarăși, poftim, noi lăsăm prelata asta, este atârnat. Știi, un fel că... Păi da, se putea de făcut ceva ca să țină, să... Eu văd că are aici niște plasticuri, dar ele cumva doar se folosesc ca să oprească. Doar să o ții așa, dar pe drumurile noastre ea scade 100%. 100%. Stai un pic să arăt cum arată portbagajul cu scaunele date în spate, adică în față de tot. Loc se face încă și mai mult. Într-adevăr, dacă mergeți undeva la un camping, la odihnă, ca să vă faceți un loc de dormit aici, într-adevăr loc este, o să puteți să faceți chestiile astea. În spate este poziționat subwooferul de la JBL, este poziționat foarte bine, e ascuns, nu se vede nimic prin părți. Avem și o intrare pentru de încărcat ceva sau de pus un frigider. Mă bucură foarte mult chestia asta. Dacă de becul, cumva luminare în portbagaj, eu nu observ, avem doar aici un becușor care îți luminează foarte puțin. Adică totuși putem măcar, poate că aici de pus un becușor sus. Cu lumină la Toyota în salon, într-adevăr, sunt probleme. Putem să închidem noi treaba asta cât cu mâniere, atât și prin buton. Tot e gol. Tra-la-la-la-la-la. Asta e viața mea. Materialele de конечно, Toyota au dat-o în bară tare. S-a închis. Haideți un pic înăuntru să vorbim despre dotări. Acum, dotările. Ei bine, dotări avem într-adevăr multe și asta mă bucură, pentru că totuși Toyota s-a gândit la șofer și multe dotări dintre dânsele sunt făcute pentru șofer, nu pentru pasager. Ei bine, să începem din primul rând că volanul are o grămăzenie de butoane, începând de la cruise control, ținerea în bandă, cruise control adaptiv. Avem și panoul ăsta din interior, care cumva putem să navigăm. Aici avem tot ce ne trebuie pentru asta, să vedem consumul, să vedem care este treaba cu cruise control, să vedem și muzică cântă la momentul actual, cum merge cumva, că e 4x4, că merg doar două roți, tracțiunea cumva să o vizualizăm. Dacă ne trebuie undeva în service, dacă avem careva erori, nu avem momentan nimic. Bine, mașina are două moduri. Avem modul Eco și avem modul Sport. O să vedem un pic mai târziu care sunt diferențele la chestiile astea. Aici jos avem cât pentru a aprinde o țigară sau a pune un frigider sau a pune orice altceva. Avem încă un USB pentru să ne încărcăm telefonul și e și foarte bine. Aici spațiu de încărcare a telefonului fără fir, poziționat într-adevăr bine și comod. Aici chiar ți-ai pus și ușor de luat, ușor de pus la loc. Asta e foarte ok. Schimbătoarele tot au mii și sute de semne aici. Avem și cumva luminile astea adaptabile, care iarăși când faci cumva rotire spre stânga sau virare spre dreapta, fara din stânga sau din dreapta se pornește ca să-ți lumineze zona în care tu faci cotitura. Ei bine, mie personal ca design îmi place cum arată. Tot e cumva așa strâns, compact, nu-i tot aruncat și milioane de butoane. Senzori nu avem deloc, sunt doar butoane peste tot. Încălzire, răcirea scaunelor, perfect. Climă, lucrează foarte bine. Îmi plac și reglările astea la deflectoarele astea de aer. Se reglează în orice poziție care doriți.
Și ține de panoul ăsta informativ, de display în general. Display-ul cam e prostuț, sincer vorbind. Mie personal, el întârzie, are o lecuțică, se mai gândește la anumite butoane. Pe mine asta chiar mă deranjează. Se putea de făcut o lecuțică mai frumușel. Toți până la urmă, băi, Toyota, voi puneți JBL, da, voi puneți un display mare, faceți-l și calitativ. Iarăși, peste butoane, el funcționează în întârziere, foarte urât. Putem să vedem cumva mașina 380 de grade, este reprezentată aici pe display. Putem să o vedem și cumva, adică puteți să o vedeți vederea de sus când mergeți spre parcare. Foarte frumoasă treaba asta. Bluetooth, dotările astea multimedia sunt de toate, nu aveți nicio problemă. Vreau să vorbesc de cutieră. Spațiul ăsta pentru sticle foarte bun, e destul de adânc, e mare. Cred că s-a gândit totuși Toyota că dacă aici punem ceva, să nu-ți încurci în caz că stai cu mâna pe cotieră, să nu te deranjeze partea asta. Spațiu în cotieră foarte mult. Aici eu cred că poți să-ți pui 2 saci de cartofi de 2,5 kg să încapi liniștit. Iarăși avem 2 USB-uri în care putem să ne încărcăm telefonul sau să le folosim pentru alte chestii. Cotiera este, spațiul a cotierii e doar unul singur, nu este împărțit în două. Cotiera nu se mișcă, nu-și schimbă poziția nici în față, nici în spate, nici sus, nici jos. Rău, să putem măcar de făcut. În general, plasticul nu e din înaltă calitate și ține de zona asta de navigație, iar și ține de plasticul ăsta de sus, el într-adevăr e tare, e molicel, e calitativ, chiar dacă este cumva e artificial pielea asta, dar e destul de plăcută la atingere. Chiar și aici e făcut foarte bine, mie îmi place, chiar e ok. Ei bine, să nu uităm și nu în ultimul rând că avem și o trapă. Trapa este electrică. Unica și eu nu prea înțeleg e faptul că pentru modificarea poziției ei, noi avem 2 butoane. Da, avem butonul care cumva ne-o ridică în sus, ne-o deschide și avem butonul care ne-o deschide complet. Deși nu s-a putut face într-un singur buton, nu înțeleg. Cred că aveau prea mult spațiu aici și au zis că da, și de să-l acoperim, să mai punem un buton. Aici avem un spațiu pentru ochelari, lunina slabă, să puteau de pus niște LED-uri. Dacă vorbim de oglinda retrovizorie, ei bine, oglinda retrovizorie se poate conecta și la camera de pe spate și puteți să priviți pe timp de noapte așa, în caz că nu se vede. Și pentru mine nu e foarte comod, e faptul că oglinda din spate, de la portbagaj, e foarte mică. Și când eu privesc aici în oglinda retrovizorie, acolo ca vedere, eu văd foarte puțin, practic deloc. Pentru mine e mai comod să pornesc regimul ăsta și să mă uit așa în cameră. Nu chiar bine e făcută treaba asta, nu-i gândită. Avem și încălzirea volanului. Foarte mult îmi place chestia asta de când au fost puse ele pe mașini. Aici mai avem careva butoane care ne permite să deschidem portbagajul din salon, să deschidem rezervorul de benzină și cam tot ce ține de chestia asta, cam tot e aici. O să vorbesc un pic despre încă un spațiu care se află la pasager și mai exact spațiul ăsta de depozitare de aici. El e foarte comod, chiar într-adevăr bine că nu l-au astupat, bine că l-au lăsat așa și bine că el chiar aici pentru mine e foarte comod și pentru băieții care au mers cu mine le-a plăcut foarte mult chestiuța asta. Azi te rog să ieși un pic ca să-ți arăt care este treaba cu locul de depozitare la pasager, pentru că asta e Toyota, asta e ceva, nu că ne mai văzut, dar pentru asemenea automobil asta trebuie și făcut mult mai bine. Uite-te! Și asta e normal? Asta nu e normal. Da, locul nu e foarte mult, dar, băi, fășeți-l și strâns. Ia, el îmblă, hodorojește, urât. Panelul ăsta nu prea îmblă, dar, iată, cutiera îmblă, ho-ho-ho. Cum zic că nu știu, mama Nihăriui. Merge stânga-dreapta. Haideți un pic să vedem cum se comportă automobilul pe drum și să măsurăm totodată cât ar face el în regimul normal, adică cumva eco și în regimul sport, 0 la 100. Vreau un pic să vă povestesc despre autonomie.
Ei bine, ca și la toate hibridurile, cu autonomie aici sunt careva momente. De exemplu, eu nu înțeleg. Din an în an, hibridurile evoluează, dar autonomia acestora nu crește absolut deloc. Eu mi-aș dori, chiar dacă vorbim de un hibrid, per general acum încerc să abordez tema asta, cu autonomii mai mari. Aici autonomia pentru hibrid e aproximativ, nu știu dacă 10 km. Adică e foarte mică. E bine, până la urmă e hibrid, știi, dar nu e o baterie. La Toyota, mai bine zis în cartea tehnică a mașinii, este specificat un consum aproximativ, adică cumva mixt, de 4,5 litri de benzină la 100 de kilometri. Ei bine, în realitate, asta e chiar 6 litri, 6 și un pic. E cu leacă mai mult. Pentru așa mașini mari și voluminoase, eu cred că e bun consum, într-adevăr, cel puțin pentru oraș, să mergi prin oraș, nu consumi foarte mult, mașina e mare, poți să te încarci. Consumul variază în dependență de, ca și la orice mașină, cât de tare o apeși sau cât de tare o încarci. Asta contează, nu în ultimul rând. Și ține de dotările astea, cumva, dacă să ținem bandă, cruizul ăsta adaptiv lucrează formidabil. Nu-i cumva, e ca sunt la alte modele de mașini, cumva ținerea asta în bandă, e doar, el nu că te ține în bandă, dar el doar în momentul în care tu schimbi banda, da, fără ca să pornești semnalizatorul, el doar îți dă un sunet, că gen, ai grijă că ți-ai schimbat banda. Ei, aici chiar și volanul singur te readuce la poziția necesară pe bandă. Asta e foarte bine. Asta e foarte bine. Ca mers, gen, iată, deja la o viteză mai mare, izolarea fonică e rea. Eu aud și roțile, eu aud și vântul, eu aud tot. Noi avem 80 la oră, dar ai senzația că ești cu avion. E destul de gălăgioasă în interior, la viteză mai mare. Nu știu exact, e din cauza cauciucurilor sau nu e foarte plăcut nuanța asta, într-adevăr. Noi azi vorbim de mașină de 30 ceva de mii de euro. Haideți un pic să vă spun și despre concurență la acest automobil sau rivalii principali care ar fi. Dacă nu mă greșesc, e Honda CR-V, care ca preț practic se încadrează în același preț, poate un pic mai ieftin. Dacă nu mă greșesc, pe lângă CR-V mai era și mai era Ford Escudo? Nu Escudo. Stai, Dacă vorbim de rivalii principali la Toyota RAV4, ar fi un Honda CR-V și un Ford nu Escalade, iar mă A few moments later. E Scala. Hai că și de data asta am greșit și mai exact eu am vrut să spun Ford Escape. Fordul ca cost o să fie mai ieftin decât Toyota. Honda ar fi cam la același preț. Ele se mențin. Dacă vorbim de deservire, ei bine, cam toate trei sunt cam la același preț. Posibil Honda undeva să fie mai ieftină la anumite careva piese, dar în general cam tot e la fel. Anume faptul că prețul pe piață, deși la Toyota la momentul actual prețul pe piață e mai înalt. Pentru că Toyota are într-adevăr o popularitate, are un nume, e un brand și din cauza la brand astăzi să dai un 32 sau 33.000 de euro, eu personal nu prea optez pentru asta. Dar pentru iubitorii de Toyota, care toată viața lor au mers pe așa mașini și le plac așa mașini, într-adevăr, cred că merită un 30.000, hai și chiar 32, el merită prețul ăsta, pentru că el cam se încadrează în prețurile astea. Astăzi, pentru un 20.000 de kilometri, acest automobil fiind în vânzare, el e în jur de 32.000. Nu știu, eu cred că eu un 30.000 aș da.
Da, aș da doar pentru faptul că eu știu că deja brandul ăsta s-a reclamat și în general modelele astea s-au reclamat destul de bine în variantele anterioare și eu mă aștept că și varianta asta să nu fie mai rea. Acum să încercăm să testăm 0 la 100, să vedem cum se comportă în regimul normal. Deci, aici avem acum regimul sport, eco. 3, 2, 1. Cum o să comporte acum în regim sport. 3, 2, 1. Eu n-am simțit mare diferență, dacă sincer. Și cel mai straniu e că la vitezele astea mai mari, motorul strigă destul de tare, dar ca stabilitate mașina nu mai are. O poartă în toate părțile. Bine, eu înțeleg, mașina e înaltă, da, e destul de înaltă, roțile sunt mari, da, ești pierde din stabilitate foarte mult. La viteză mai mare, gata, parcă nu vrea să meargă cu mine, parcă vrea undeva singură să se ducă. Da, urât treaba asta, urât. Da, putere este, într-adevăr, putere este, dar eu mă aștept de la un 2.5 un pic mai mult putere. Iarăși, haideți să nu uităm și de faptul că mașina cântărește aproximativ o tonă 700, o tonă 800 și e destul de mult, e destul de grea. Dar avem și avem. Pentru consumul care ne-l dă, e foarte bine. Haideți să mergem mai departe. Acum nu o să mai vorbim de prețuri. O să vorbim în primul și în primul rând de accesibilitate. Și mai exact, în 2023, consider că oamenii care deja au mai avut Toyota RAV4, care au mai mult treabă prin afara orașului, s-ar putea ceva să duci, scari stânga-dreapta. Voi și singuri ați observat după calitate că nu e cea mai înaltă calitate, dar totuși îți oferă anumite chestii importante, cum ar fi dotările care le are, cum ar fi destul de spațioasă. Într-adevăr, și ține de confortul ăsta e ok, dar din punct de vedere izolarea slabă, scaunele numai la șofer e ok, și la pasager nu sunt toate dotările, undeva metalul e cam slăbuț. Asta e, dar din punct de vedere de economisire, într-adevăr se merită, pentru că la ziua de azi e un crossover mare, spațios și să-ți consumi 5-6 litri, 7 litri până la urma urmei, e destul de bine, într-adevăr economisești foarte mult. Noi vă mulțumim, cu voi a fost MOL Drive, vă dorim toate cele bune și atenție la drum!